Salutare tuturor! Sunt Silvia și vin cu o etalare numită Relația dintre el și ea. Pentru această etalare dumneavoastră puteți să fixați un termen, dar nu mai mult de 3 luni. Voi răspunde la mai multe întrebări, cum ar fi: care este atitudinea lui față de tine, cum vă vede, cum vă simte, ce planuri are. Vreau să transmit energia cărților. Pentru ca să avem o citire cât mai adevărată. Care este atitudinea lui față de tine? Cum vă vede? Cum vă simte? Ce este în inima lui? Ce vrea, ce așteaptă de la tine? Ce ascunde de tine? Ce fapte concrete va face față de tine? Care este planul său față de această relație? Și vom scoate 5 cărți care ne vor arăta cum se va dezvolta relația voastră. Am extras toate cărțile, sunt în față. Sunt în etalarea de bază care conține aceste cărți. Sunt 3 arcane majore foarte importante
Arcanele majore ne dau mersul, ne arată cum se va dezvolta această relație. Și vedem aici, pe centru este arcana majoră lumea. Este arcana majoră roata norocului și luna. În etalarea voastră au căzut două cărți de curte. Este bine că nu sunt foarte multe cărți de curte, pentru că aceasta ar însemna că relația este influențată din exterior, de foarte multe persoane. Și acum vom lua rând pe rând și vom descrie fiecare carte. Prima carte, atitudinea lui față de tine. Exprimată prin acest rege de monede. Regele de monede este o persoană foarte stabilă, încrezută în sine, o persoană liniștită, legat de un anumit loc, ceea ce înseamnă că atitudinea lui este stabilă față de tine. Foarte bine. Cum vă vede? Pentru această persoană dumneavoastră sunteți toată lumea. Semnificați o lume întreagă. Poate să mai arate această carte că vă aflați la distanță. Poate să mai arate această arcană că ceva s-a încheiat și va începe ceva nou, dar la un alt nivel, mai înalt, mai bun. Cum vă simte? Și a căzut asul de spade. Sunteți foarte hotărâtă. Luați decizii radicale. Puteți să tăiați dintr-o lovitură ceva ce nu vă convine. Sunteți o persoană care știe clar ce vrea de la viață, ce este în inima lui. Vă vede că munciți foarte, foarte mult. Sau el muncește foarte mult pentru această relație. Aceasta arată muncă, implicare. Ce vrea, ce așteptări are. O energie bâtele, regele de bâte. Este un lider. Așteptările lui. Sunteți un foc. Aveți o energie extraordinară.
Mișcați lumea înainte. Și lumea vă urmează. Ce planuri ascunse are? El ascunde și nu vă vorbește acum că vrea să facă o familie cu dumneavoastră. Deci, ține în secret. Poate încă nu a venit momentul, dar are în gândul său, are acest plan. Ce fapte concrete va face pentru a întemeia această familie? Și uitați-vă cum se repetă cartea. Cartea familiei, cartea familiei. Și aici sunt fapte concrete. Din aceste vise pe care le are, va trece și va înfăptui și va veni fericirea, va forma acel cuplu este un succes, este o realizare, este ceva foarte frumos, acest curcubeu și oamenii care îi vedem aici, care se bucură. Observați, s-au repetat de două ori cartea familiei. Care este planul său? Are o frică. Se gândește foarte mult cum să realizeze acest plan. Dar văd că roata se rotește, apare roata norocului. Și pune în aplicare planul cu 2 de cupe. Este o relație reciprocă, o alianță egală pe toate planurile. Este echilibru. Observați acești 2 oameni. Este un cuplu. Deci fricile acestea sunt în el, că poate ceva nu-i va reuși. Dar uitați-vă cât de frumos se conturează și într-un sfârșit cum se realizează acest succes. Și cum va evolua relația voastră în următoarele 3 luni. Posibil că sunteți la distanță, dar de nou este energie, este pasiune, 2 de bâte, încă parcă nu e conturat concret acel plan, dar sigur că se va realiza cu bine. Și iar de nou, deci privește îndepărtare. Eu cred că aici există o distanță. Poate orașe diferite. Sunteți la o distanță. Se gândește, este Marea Preoteasă, care este o doamnă foarte înțeleaptă, are o intuiție extraordinară. Eu zic că sunteți voi, acea doamnă înțeleaptă, și țineți în taină multe lucruri, nu sunteți atât de deschisă.
cunoaște, are cunoștințe atât de multe, dar vorbește foarte puțin. Acum vorbesc despre dumneavoastră, încă un pas a rămas ca să reușiți, pentru că de la 9 la 10 a mai rămas puțin, iar 10 arată că se termină ceva greu. Acum parcă v-ați izolat puțin. Asta ar însemna această carte, v-ați izolat. Dar în cele din urmă, uitați-vă ce victorie dumneavoastră obțineți. Cu 6 de bâte. Coronița aceasta. Dumneavoastră atingeți acel scop pe care vi l-ați pus. În etalarea voastră, deci au ieșit 3 regi. Am văzut regele de monede, am văzut regele de bâte și, într-un final, regele de spade. Regele de spade poate să arate o decizie pe care dumneavoastră ați luat-o ferm și hotărât. El vine, el face dreptate. Eu cred că aici apare doar ca energie finală, că ceea ce v-ați pus în plan se va realiza exact așa cum vă doriți. Aceasta a fost etalarea mea de astăzi. Vă mulțumesc și mult succes!